Salutare șmecherilor! Astăzi o să jucăm și noi niște CS. Eu cu Eric. Zici și tu salut? Salut! Salut, așa, Cringe zice numai salut și eu zic totul. Să nu uitați să dați like și subscribe. Astăzi nu o să jucăm în team, o să jucăm o rundă până la 7 amândoi, 4 meciuri o să jucăm, bine? Pe tastul. Hai să o dăm. Asta trebuie să fie pus cu căștile. Ce doamne! Mamă! Am pus căștile și mi s-a închis, doamne. Stai. În sfârșit m-a băgat. La. Și adică chiar agita. Foarte gelos și mă bate. Au. Hai să încep. Partea asta o să se dai gelosul. Da, ești gelos foarte rău. Ești gelos foarte rău, mă jur eu, dude. Dude! Lasă-mă, dude, mă începe! Da, dude. Easy, sit-on, copii. Mama. Să vedeți ce noob sunteți. Deci, să-mi dați notă la skin cum arată, mamă. Deci nu o să vă vină Mama, asta nu se pune. Stai, asta nu se pune, oameni buni. Asta nu se pune. Deci ziceți nota în comentarii. 0 până la 10, bine? Ok, cum se zice. Acum o să joc cât pro pot eu. Scuzați-mă, o să vorbesc și eu cu ei, bine? Ok. Hello my guys, I am my guy. Hello guys, my guy here, Justin, is cracked at Fortnite. My dude. Scuze pentru aia că vreau și eu să vorbesc cu șmecherii mei. Trebuie să cred că o să câștigăm pe N-A-I-B-I-I. Fugiți! Fugi! Run! Avea și schimb pe cuții foarte șmecher. Mă lasă căștile. Mă lasă căștile. Are runda mea. Mă, l-am jucat doar un meci. O rundă ai jucat. Bă, să punem că 7 runde. 7 runde trebuie să mă joc. Mă, iuritule. Îmi aduci și mie apă, te rog frumos? Copii, să țineți minte, hidratarea e foarte importantă. Fără apă oamenii nu ar exista. Nu fac niciun sponsor la apă, dar zic că e foarte important. Apă, uită, ninja. Să nu fac sponsor la apă, aș vrea eu să fac sponsor. A venit apa! A venit apa, deșteptule! Stai că a venit. În sfârșit a venit. Amor! Mă, îmi pui apa aia pe calculator, te sparg. Te sparg. Dacă pui apă pe calculator, mă.
Mă, nu mai îmi dă în cap cu ghioșa. Există brioșe om, că tu ai fi un om foarte bun crescut de brioșe. Mai taci, mă. Nu mai am dat cu brioșele alea stup. Gata, mă, că mi-a dat și unul cu Zeus. Mă daci că mi-au Zeus. Ce te înobiești? Da, pentru că toți sunt toxice. What the fuck? What the fuck you're talking about? Ține rău. Trebuie să stai pe câte râl. Hello my guys, hello my guys, my friend here Justin is cracked that Fortnite, my guy. Eu nu mă joc Fortnite. Ia-mă de aici. And everybody know I am streaming right now. Subscribe to Murat Sarilgan, okay? Okay. Nu te chemi așa. Da, Nu așa. te chemi așa. Cum mă cheamă? Deci, șmecherul gamer. Chiar? Da. Mi-ai schimbat nume? Păi nu ai zis? Sorry, my name is Denis Maker Rafa Gaming. Okay? Okay. Murat și tu ai dat jos. La fel. Nu mai apăsa capa! Ok, scuze că am deschis și eu microfonul, că ați văzut ce erau teroriști. Un gata! Eu, bă, uite și că ăsta. Stai pic, stai pic. Mă duc la șoc. Go at me, go at me. Just 3 counter-terrorists there. In B, it's 4. Okay? Two in A, two in A, two in A. Three in A. Someone come here and someone is at the car. Hey, you with the bomb. Behind you are 2 terrorists and someone it's at Oh no, oh no, oh no. Go at the No! Ei zic că în toamnă ar Okay. Please subscribe to Denis Șmecheru Gaming, please. Please. Ok. Trebuie să plec. Ok. Și voi ar trebui să-mi dați
subscribe. Uite, trebuie să plec. Hă? Trebuie să plec. De adevăratele? Trebuie să plece prietenul meu. Deci trebuie să merg și eu, scuzați-mă. Hai. Pa, pa. Pa. Pa.